Scanarea actului de identitate este cel mai important pas pentru obținerea creditului. De aceea, trebuie respectate câteva reguli simple. Asigură-te că suprafața pe care se află buletinul nu este o suprafață încărcată cromatic, cu diferite imprimeuri sau forme geometrice. Recomandăm folosirea unei coli de hârtie format A4 ca suport de fotografiere. Sursa de lumină din încăpere sau locul de unde scanezi trebuie să facă posibilă citirea informațiilor actului de identitate. Nu folosi blițul telefonului. Lumina acestuia este prea puternică și poate să ardă imaginea. Asigură-te că dispozitivul cu care scanezi are obiectul în focus. Te avertizează un sunet scurt emis de acesta. Pentru unele dispozitive, o singură apăsare pe ecran reprezintă focalizarea subiectului. Încadrează buletinul în centrul cadrului, păstrând toate cele 4 colțuri în interiorul imaginii. Atenție! Buletinul trebuie să aibă informația clară și să nu prezinte semne de uzură ce afectează citirea acestora. Scanezi doar originalul. Copiile de orice fel vor fi respinse automat. Buletinul este un act emis de o instituție a statului. Orice intervenție, modificare sau ajustare asupra lui reprezintă fals în acte și se pedepsește conform legii.